Bună tuturor, bine ați venit! Eu sunt Meme și astăzi vom face o citire specială. Vom încerca să vedem cum stă situația într-o relație care implică 3 persoane. Să vedem care este energia de triunghi amoros. Am luat această hotărâre să fac așa etalare în urma sugestiilor voastre. Să vedem ce iese. Bun. Aici este persoana voastră. Și aici sunteți voi. Iar aici cealaltă persoană. Imediat vă explic cum. Deci aici este omul, persoana la care voi vă gândiți acum. Ce crede, ce simte pentru voi și ce simte pentru cea de-a treia persoană sau ce vrea sau ce vede. Hai să le așez așa, să le încadrez bine. Sper că se văd ok. Bun. Hai să vedem. Omul vostru. Omul vostru este secretos și plin de mister. Caută și el să înțeleagă rostul, sensul vieții, să înțeleagă pe ce cale să o apuce. Nu prea știe ce are de făcut. Caută să afle răspunsuri. S-ar putea ca și el să consulte, dacă nu astrologi sau oameni care citesc energia, cel puțin prin forma proprie de a fi, să găsească răspunsuri. În egală măsură este plin de secrete, da? Plin de mister. Ce nu știm despre el? Nu știm despre el că emite, da, mesaje, împrăștie iubire. Iubire, dar nu la un nivel profund. Iubire așa, se joacă. Că este foarte imatur în dragoste și nu știm că are așa fluturi în stomac, este amorezat. I s-au cam aprins călcâiele. Ce știm despre el? Știm că este foarte nehotărât, iată, că oscilează foarte mult și balansează opțiunile, să știți. Având în vedere etalarea făcută, se cam gândește în ce direcție să o ia. Dacă către voi sau dacă înspre cealaltă persoană, cea de-a treia. Către cine să-și concentreze atenția, cred. Are dubii, da? Încearcă să înțeleagă care este cea mai bună opțiune în iubire pentru el acum. Și ce va face? Ce va face îi va aduce lui bucurie. Deci va face ceea ce efectiv îi va face bine lui, ei și atât. Decizia pe care o va lua va fi una în mod evident de bucurie proprie. Ce crede despre voi? Nu știe ce să creadă despre voi. Ați avut o istorie aici, a fost cu de toate și cu bune și cu rele. Vă leagă sentimente de iubire, dar în egală măsură vă leagă și ceartă. Nu știe ce să facă. Este confuz în ceea ce vă privește și tendința este să respingă, să plece către un nou început. Dar vedeți, dacă ar fi vrut să plece cu totul din relație, nu ar fi ieșit cartea 7 de cupe, care înseamnă că totuși nu sunt hotărât 100%. Nu sunt hotărât 100% dacă să resping relația sau nu. Dacă să vă respingă pe voi sau nu. Și aici apare pajul de monede. Este tentat să se mai așeze cumva la o masă a negocierilor. Sau ceva vă spune. Foarte greu veți afla vești de la el, dar veți afla.
când el se va convinge pe elementul de monedă ce vrea de la voi, vă va spune. În acest moment, cărțile și energia arată că încă nu s-a hotărât neapărat ce să facă. Ce face cu cea de-a treia persoană? Comunicarea este constantă, acolo se vorbește, acolo se discută, în timp ce la voi sunteți în separare, fără contact aici. Iar cu cealaltă persoană comunică. Are o părere foarte bună despre persoana aceasta, este ca și când ar fi vrăjită, ca și când s-ar uita către cea de-a treia persoană și se gândește așa că e adunată, așezată, are de toate. Persoana asta este drept că se afișează în fața omului la care voi vă gândiți ca fiind foarte șarmantă și cultă, dar în egală măsură are și ceva vicii ascunse, adică face pașii calculați înspre el sau ea. Și nici în direcția aceasta nu a luat nicio hotărâre. Sau, aici mai poate fi că s-ar putea să se fi hotărât să discute amănunte detalii despre următorii pași sau despre ei, dar să nu poată trece mai departe. Fie persoana aceasta, cea de-a treia, da, este într-o relație și așteaptă să divorțeze sau să poată avea o relație cu persoana la care voi vă gândiți, fie persoana voastră încearcă să cucerească persoana aceasta și persoana aceasta în acest moment nu îi deschide calea către inima sa. Hai să vedem mai departe. Pentru Marea Preoteasă avem faetonul. Da, face niște lucruri și este foarte chitit să le facă, vă ascunde și ascunde tuturor, să știți, nu doar vouă, care sunt planurile sale de viitor. Pentru pajul de cupe, asul de bâte. Da, este ghidat, așa împins de la spate de o mare pasiune. I s-au aprins călcâiele. Și de ce oscilează? Pentru doiul de monede aici. Îi e teamă să nu sufere. Deci să nu sufere în sensul că să nu facă alegerea proastă. Nu știe ce să facă. Am senzația că istoricul cu voi a fost unul destul de tumultos sau cel puțin el nu a fost 100% fericit. Și atunci de-aia a și plecat mai departe către schimbarea asta. Și bucuria pe care o va avea el când va decide ceea ce trebuie să facă, el sau ea, da, el omul, pe voi vă va întrista, cred, foarte tare, sau se gândește că alegerea pe care o va face va întrista una dintre părți, fie pe voi, fie pe cea de-a treia persoană. Pentru 7 de cupe la voi aici, turnul. În relația cu voi, lucrurile stau cam așa. S-a produs o ruptură destul de brusc. Cred că această persoană, cea de-a treia, a apărut subit în viața lui, dintr-o dată. Cred că sunt și la distanță cumva unii de ceilalți. Adică nu cred că sunt într-o relație oficială, este mai mult tatonarea terenului acolo, dar relația cu voi s-a terminat brusc sau au avut o realizare brusc că trebuie să ia o alegere în ceea ce vă privește, că au de făcut o alegere brusc și au dat seama că trebuie să decidă ce fac cu voi, ce fac cu voi, ce fac cu relația în care erați și voi implicați. Și pentru pajul de monede aici, voi sunteți pajul de bâte.
Problema sau provocarea relației voastre cu această persoană este de natură fizică, chimică și ușor sexuală. Cred că și-au pierdut interesul față de voi din această perspectivă sau interesul pe care l-au, prima chestie care a fost atrăgătoare la cea de-a treia persoană a fost acest aspect, o chimie foarte puternică, o pasiune foarte puternică. Pentru 8 de bâte avem regele de monede. Se simte foarte bine în preajma acestei persoane. Se simte stabil, șarmant, închegat și mai mult decât atât, crede că poate evolua alături de persoana aceasta. Pentru 9 de monede, 7 de monede. Are foarte mare răbdare, să știți. Are foarte mare răbdare cu această persoană. Să nu vă duceți cu gândul dacă știți că, nu știu, poate încă nu sunt împreună sau chestii ceva de genul acesta. Este pentru că acea persoană încă nu știe cum și când să facă pasul, dar ei așteaptă, ei sunt foarte răbdători. Și pentru spânzuratul aici avem 9 de bâte. Persoana respectivă este prinsă în niște traume, niște răni, sau poate nu sunt răni, poate, de fapt poate sunt răni, dar de natură medicală. S-ar putea să fie ceva probleme medicale aici. Fie persoana la care vă gândiți voi, fie persoana la care se gândesc ei, cea de-a treia persoană. Și tocmai de aceea să apară spânzuratul, pentru că relația nu poate evolua din această pricină. Dar de vorbit să știți că vorbesc. Și îi dă o stare foarte bună. În timp ce la voi, în trecut, chimia voastră indiscutabil a fost una foarte puternică. Dar s-a născut această nouă pasiune dintr-o dată. Deci pur și simplu a fost fermecat, vrăjit. Și vorbesc de om, da? Poate fi bărbat sau femeie aici. Ce mai putem să aflăm? Ce-i cu pasiunea asta aici? Cu asul de bâte. Ia uite, din nou. Marea preoteasă. Se repetă Marea Preoteasă. Nu spune nimănui. Nu spune nimănui sau a cunoscut-o în timp, da, pe această persoană în timp ce era cu voi. Și-a ascuns relația sau și-a ascuns pasiunea în timp ce era cu voi. Și ce cu 3 de spade? Regele de spade. Și atunci s-a hotărât să se detașeze. Să se detașeze. Și să-și urmeze pasiunea. Nici măcar nu o face la nivel mental, să știți că totul este mai degrabă hormonal. Sau cel puțin așa a fost când s-a întâmplat evenimentul și ruptura dintre voi. Deși a fost o ruptură care s-a produs brusc, acela a fost efectul. Cauza a fost pas cu pas înainte. Multe lucruri strânse acolo. Și pentru 8-ul de cupe, ca și clarificare aici avem cartea Puterea. Cred că aveți de-a face fie cu un scorpion, fie cu un leu. Oricum ne vom uita la semne. Dar nu vrea să știți că are o doză ușoară de empatie și nu vrea să lase pe cineva suferind în spate. Însă cred că voi i-ați tot spus lucruri, că îl iubiți și așa mai departe, adică v-ați declarat sentimentele, ați fost declarativi și atunci ei nu știu cum să gestioneze situația, pentru că este clar că vor, cel puțin pentru moment, să se gândească, să analizeze bine opțiunile pe care le au. Și sugestia mea ar fi să evitați
sufocarea, să încercați așa subtil să faceți pașii poate către împăcare, deși nu-i văd nici rostul, nici sensul și nici direcția aici. Pentru că atunci când se simte strâns cu ușa, devine arogant și tăios. Ce gândește el acum? Adicție, codependență, obsesie, posesivitate, control, blocaj, constrângere. Se simte constrâns. Se simte constrâns de situația în care se află, că este cu un picior aici și cu un picior colo. Se simte constrâns de faptul că vă are cumva pe conștiință și că aveți un istoric și un trecut împreună, dar se simte constrâns și de pasiunea aceasta pe care o simte și simte o atracție atât de mare, iată, de tip diavol, energie din aceea pe care nu o poți controla. Ce simte, dați că e o carte întoarsă aici, în legătură cu voi, care sunt gândurile în legătură cu voi acum, cum vă vede pe voi, adică spada și trandafirul. Claritate, adevăr, revelație, solidaritate, forță, onoare, protecție, putere. Nu vrea să vă rănească, dragilor. Deci 8-ul de cupe de aici este pentru voi, pentru că el se simte constrâns de cumva conștiința pe care o are. Poate v-ați certat, poate nu pare, dar în suflet, da, cupele vorbesc despre suflet, în suflet îl doare, adică nu vrea să vă facă rău, indiscutabil, nu vrea să vă facă rău, știe că voi sunteți cei corecți, știe că voi aveți onoare și atunci cumva se simte rușinat, aș putea să spun. Aici apare cu spatele și cu pălărie, privește în jos. Are o doză de rușine aici. Și cum gândește despre cea de-a treia persoană? Sentimente, iubire, pasiune, ia uite că am spus mai devreme, afecțiune, atracție, pasiune și atracție, asta este ce simte, pentru că a ieșit asul de bâte, nu asul de cupe. Deci, situația cam așa stă, cel puțin în energia curentă, cel puțin acum, în momentul vorbirii. Voi mai lua o carte de aici, de la arhetipuri, să vedem cum este persoana voastră când este singură cu sinele. Și după aceea voi mai clarifica, nu, hai să le facem așa, voi clarifica și aici ce a produs turnul. S-a săturat de minciuni, s-a săturat să vă mintă. Pentru îndrăgostiți, 4 de monede. Știe că trebuie să renunțe la stabilitate, știe că voi îi oferiți stabilitate, dar în egală măsură se simte și prins în lanț în relația cu voi. Și de ce a rămas pasiunea asta a voastră în trecut? 8-ul de spade. Din cauza certurilor, gândurilor, discuțiilor pe care le-ați avut, v-ați închis în voi. Relația voastră a fost doborâtă încet, încet de certuri și discuții. Voi ați tăcut mult, voi ați ținut foarte mult
în voi, în sufletul vostru și răbufneați așa cumva, iar ei vă priveau și nu vă înțelegeau. Au ajuns să nu vă mai înțeleagă. Ați ajuns în punctul în care, efectiv, nu mai coincideați în păreri, opinii, mod de viață. De ce îl face persoana asta să se simtă ca regele de bâte? Pentru că se simte îndrăzneț, simte că poate să spună ce gândește, nu ca regele de bâte, ca regele de monede, scuzați-mă. Se clarifică regele de monede cu asul de spade. Se simte liber, simte că efectiv poate să fie cine este el, să spună ce vrea, cum vrea și când vrea. Vreau o clarificare pentru 9 de monede. De ce o vede ca 9 de monede? Împăratul. Persoana, cea de-a patra persoană, a treia, scuzați-mă, am citit 4 aici. Persoane din etalare, da? Deci ea sau el are foarte multă încredere în sine, foarte multă încredere în sine, în timp ce voi tot timpul ați fost vulnerabili și cumva ați depins de ei sau v-ați centralizat toată fericirea în ei, trăiați doar pentru ei cumva. Și de ce este spânzuratul aici? 9 de bâte, iată, se repetă. Deci sunt ceva răni, s-a repetat cartea, sunt probleme medicale aici pe care așteaptă să le rezolve ca să poată consuma iubirea. Iubirea nu cred că este neapărat consumată. Nu cred că este neapărat consumată, dar pasiunea să știți că este mare. Și pentru 9 de bâte o clarificare. Diavolul. N-am spus că este o pasiune din asta, o atracție de genul diavolului? Ba, am spus. Nu poate să stea deoparte, este efectiv vrăjit. Vrăjit. Acum iau arhetipurile. Cum este când este singur în oglindă omul vostru, că-i femeie, că-i bărbat. Este un om ok, un om comic, dar cumva să știți că este genul de om care tot timpul și-a văzut ușor interesul, a ținut foarte mult la spațiul său și ține foarte mult la spațiul său și la libertate. La libertatea sa, la a face ce își dorește, când își dorește. Și tocmai de aceea această a treia persoană este șarmantă și foarte atrăgătoare în ochii săi, pentru că poate fi exact așa cum este el. Iar aici, alături de voi, iată, e un gard, s-a simțit în permanență constrâns, s-a simțit cumva ținut în niște reguli, canoane și tradiții care nu îi fac neapărat plăcere. Cum era cu voi în relație? Războinic, pus pe ceartă, liderul, cum cânta el, ea, așa era. Practic a avut puterea, voi v-ați dat puterea acestui om. Și cum este cu persoana aceasta? Au căzut prea multe, nu le iau. Bă, da, o iau pe asta. Susținător, sustainer. Și o să mai iau una. Se simte puternic, exact cum am spus, și vrea să protejeze, să iubească, să îndrăgească. Poate vă doare, dar ăsta este adevărul, cel puțin energia pe care eu acum o captez. Și simte că poate să iasă din cutie. Știți că e vorba aceea să trăim
în afara cutiei. Alături de voi s-a simțit în cutie, s-a simțit încorsetată persoana asta cu care voi ați fost în relație, s-a simțit probabil într-o căsnicie, într-o relație, în reguli, supus unor reguli care nu-i făceau plăcere și atunci, brusc, dintr-o dată a apărut o persoană care este non-convențională, care nu are niciun fel de nevoie, care pur și simplu s-a afișat în fața sa independentă, stabilă, iată aici cu 9 de monede, fascinantă, da? Fără nevoi, fără a depinde de omul la care voi vă gândiți și atunci, tocmai pentru că s-a afișat așa, omul la care voi vă gândiți a intrat în energia regelui de monede și a trecut în rolul protectorului, da? În rolul celui care poate să facă lucruri și așa mai departe și lasă că te îngrijesc eu și am grijă de tine și mă înțelegeți, sper. Dar este o energie de tip diavol aici. Vreau să văd dacă mai putem primi un sfat. Ce sfat puteți să primiți voi? Ce puteți voi să faceți acum? Cinciul de monede. Să nu vă simțiți abandonați și trădați. Unii dintre voi se simt așa rămași pe drumuri ai nimănui. Poate, ia uite, ai nimănui, haos total, lipsă de direcție, lipsă de claritate, voi ați depins efectiv de relația asta și v-ați clădit și consolidat viața în jurul acestei persoane și în jurul acestei relații. Și atunci este important să ieșiți din energia lui 5 de monede și să vă ridicați, să vă așezați, mi-au ieșit două, în forța voastră și în puterea voastră. Și avem aici 10 de spade. E un final de ciclu aici. Voi ați ajuns la regele de spade și el se poartă cu voi ca... Voi ați ajuns la 10 de spade, da? Și el se poartă cu voi ca și regele de spade. Deci e un final de capitol cumva. Și 8-ul de bâte. Și să încercați să... Când intrați în contact și când vorbiți, dacă mai vorbiți, să nu mai stați în energia lui 8 de spade, să intrați în puterea voastră. Mai vreau o carte. Vă simt atât de timorați și de vulnerabili și de plăpânzi. Iată, magicianul. Să intrați în puterea voastră, să fiți magician. Ca să concretizăm, omul la care voi vă gândiți are, da, nu milă, empatie, un nivel de înțelegere față de voi și nu vrea să vă rănească în mod direct, însă efectiv este orbit de această pasiune și își cântărește opțiunile acum. Nu vrea să vă rănească în mod egal, dar în aceeași măsură suferă el. Și s-a transformat așa cumva într-o persoană acră și știe că trebuie să meargă mai departe într-o direcție și să ia o decizie. O decizie pe care o va lua spre binele lui pentru că vrea să se bucure. Este împins de la spate de o pasiune din asta care într-un final duce la energia diavolului. Și este și rușinat pentru că relația sau idila sau ce au ei aici cu cea de-a treia persoană a început pe ascuns. În ceea ce vă privește, nu are o decizie neapărat luată, dar nici știe clar că relația s-a rupt și dacă voi îl întrebați, dar de ce s-a rupt, ce n-a funcționat, nu știe ce să vă spună. Dar au fost foarte multe certuri, gânduri care au dus aici, se simțea prea serios, voi prea vulnerabili, pasiunea fizică s-a stins și atunci a apărut această persoană foarte atrăgătoare și foarte apetisantă, cu care nu poate
totuși în această etapă să intre într-o relație direct, din cauza că fie persoana voastră, fie cea de-a treia persoană are ceva probleme aici, răni, traume, probleme medicale, tind să cred, dar simte așa fluturi în stomac, o iubire, va avea răbdare, totuși se simte neconvențional așa, se simte ca un adolescent de 16 ani, dar energia pe care o îmbracă interacțiunea dintre ei doi este una de carte diavol, de pasiune, nu de cupe, adică confundă în mod evident atracția fizică cu chemarea sufletului. Însă se duce și tinde să meargă către cea de-a treia persoană, cel puțin pentru moment. Cam atât pentru astăzi, dragilor, vă mulțumesc, sper să vă fie de folos informațiile, nu sunt neapărat de bine pentru voi, dar de bine în sensul că poate nu asta voiați neapărat să auziți, dar eu aș lua respectul pe care vi-l poartă, pentru că vă poartă un respect aici și aș intra în puterea magicianului, iată-l, pentru a nu pierde timpul, pentru a fructifica și a-mi vedea de viață, pentru că acest turn aici este o binecuvântare. Este o binecuvântare. Și dacă ați fi fost în relație încă, ar fi fost ceva de genul boală lungă, moarte sigură. Vă îmbrățișez tare și sper să ne revedem cu bine și data viitoare.